Dragi copii de la școala Junimea din Montreal, mă bucur foarte mult că am avut ocazia să vă cunosc. Aș fi fost mai săracă dacă nu aveam experiența comunicării cu voi. Mă numesc Codina Dușoiu, mă țineți minte, de la prezentarea din luna aprilie. Sunt arhitect și împreună am povestit puțin despre orașul București. Mă bucur cât de mult v-a interesat capitala României, istoria acestui oraș, arhitectura acestui oraș și de asemenea cât de mult vă interesează profesia de arhitect. Eu vă doresc ca mulți dintre voi să ajungeți să îmbrățișați această profesie și să o faceți cu toată dragostea și cu toată dăruirea. Așa cum a făcut-o românul nostru, care a iubit foarte mult Montrealul și a fost foarte apreciat în Canada, Dan Sergiu Hangan. Din păcate, mesajul meu ajunge la voi puțin mai târziu. Însă, mă bucur că pot să vi-l transmit într-o zi foarte frumoasă. Astăzi sărbătorim Rusaliile în tradiția noastră ortodoxă sau sărbătoarea pogorârii Sfântului Duh. Este ziua în care apostolii lui Iisus Hristos au început să propovăduiască credința creștină și este ziua în care s-a format biserica noastră, cea care ne ține pe toți legați. M-aș bucura foarte mult să vă revăd în anii următori, mai mari, mai hotărâți și cu cunoștințe tot mai bune de limbă și cultură română. Vă iubesc, vă doresc o vacanță plăcută!